Rețetă cu drojdie, cea mai bună pentru roșii sănătoase. Ingrediente: 50 de grame drojdie proaspătă. Avem 2 linguri de zahăr. Este zahăr. 1 litru de apă călduță. Pregătită. Această rețetă cuprinde și modul de preparare. Se încorporează zahărul cu drojdia. Se adaugă puțină apă. Se amestecă bine. Adăugăm restul de apă până la 1 litru. Se lasă la fermentat 2-3 ore. Interesant! Rețeta asta ar putea aduna multe vizualizări. Poate chiar mai multe decât mă aștept. Ar fi suficient să repet ce spun și alții, să spun că funcționează, să arăt câteva plante frumoase și gata. Tentant, dar eu nu folosesc rețeta asta. Atunci, de unde să știu că este adevărată? Și dacă în spatele ei se ascunde ceva ce nu vedem, ceva ce nimeni nu explică? Cred că înainte să recomand, ar trebui să înțeleg ce se întâmplă cu adevărat. Hai să vedem. Unii spun că face minuni, alții spun că plantele cresc mai repede, alții că rădăcinile devin mai puternice. Și știți ceva? Înțeleg perfect de ce astfel de rețete au succes. Pentru că agricultura nu este ușoară și nici grădinăritul nu este ușor. Uneori lucrezi luni întregi și tot apar probleme. Ba o boală, ba o secetă, ori grădina ta nu se dezvoltă așa cum ți-ai fi dorit. Și atunci apare cineva care îți spune că soluția este simplă, foarte simplă. Atât de simplă încât se găsește în bucătăria ta. Și cred că aici este partea cea mai interesantă. Nu cred că oamenii se atașează de drojdie. Cred că oamenii se atașează de speranța pe care metoda le-a oferit-o. Iar eu am vrut să aflu dacă această speranță în spate are ceva real. Atunci am început să caut. Foarte mult. Și cu cât căutam mai mult, cu atât observam că nu reușesc să înțeleg ceva. Dacă această rețetă este atât de extraordinară, de ce în fiecare an apare alta? Nu cred că oamenii folosesc drojdia pentru că sunt creduli. Cred că oamenii folosesc drojdia pentru că vor să le meargă bine. Și sincer, cine nu și-ar dori asta? An de an văd același lucru. Nu se schimbă promisiunea, se schimbă doar ingredientul. Într-un an este drojdia, în alt an este laptele, în alt an este banana, în alt an este aspirina, în alt an este o combinație pe care nu a mai folosit-o nimeni până ieri. Mai puțină muncă, mai puține probleme, recolte mai mari. Dacă aceste rețete sunt atât de extraordinare, de ce avem nevoie de o rețetă nouă în fiecare an? Bun, hai să uităm câteva minute de YouTube
de Facebook și de TikTok și să ne uităm de fapt ce avem în acest borcan. Avem apă, avem zahăr, avem drojdie. Unde este azotul? Unde este fosforul? Unde este potasiul? Dacă vrem să fim corecți, trebuie să înțelegem și de ce oamenii cred că funcționează. Există o logică aparentă. Drojdia fermentează, este vie, produce anumite substanțe. Dar oare această soluție poate să hrănească o cultură de roșii? Am încercat să privesc lucrurile din alt unghi. Să presupunem că această soluție este atât de bună pe cât pare. Atunci, ar trebui să observăm ceva. De ce nu vedem mii de hectare fertilizate cu apă, zahăr și drojdie? De ce nu vedem producătorii locali renunțând la fertilizarea tradițională? De ce nu vedem zecile de hectare folosind doar această soluție? Oare ei de ce nu au renunțat la bălegarul de grajdi? Știți ce am observat? În toate aceste videoclipuri se vorbește doar despre rețetă. Aproape niciodată despre sol. Aproape niciodată despre compost. Aproape niciodată despre materie organică. Aproape niciodată despre fertilitatea solului. O plantă nu poate fi păcălită. Poți păcăli o persoană cu o imagine frumoasă. Poți păcăli un algoritm. Poți păcăli cu promisiuni. Dar nu poți păcăli o plantă. O plantă îți va cere în continuare exact ceea ce are nevoie. Un teren fertil. Dacă după aplicarea unei soluții observăm ceva, asta nu înseamnă în mod automat că am fertilizat planta. Înseamnă că am observat un efect. Dacă eu beau o cafea și mă simt mai energic, nu înseamnă că am luat masa de prânz. Sunt două lucruri diferite. O cultură de roșii produce kilograme de frunze, kilograme de tulpini, kilograme de fructe. Toată această materie trebuie construită din ceva. O plantă nu construiește kilograme de roșii din speranță. Are nevoie de elemente nutritive, azot, fosfor, potasiu, microelemente. Dacă într-un sezon o cultură consumă cantități importante de azot, cantități importante de fosfor, cantități importante de potasiu, de unde vin ele? Poate că unele dintre aceste soluții chiar produc anumite efecte. Poate uneori chiar vedem diferențe. Dar asta nu înseamnă că am înțeles și cauza. Și cred că aici apare cea mai mare capcană. Și aici apare întrebarea cea mai interesantă. De ce atât de multe comentarii pozitive? Cred că oamenii nu se atașează de metodă. Cred că oamenii se atașează de speranța pe care metoda le-a oferit-o. Atunci când ai pierdut plante, atunci când ai avut probleme, atunci când ai muncit din greu și ai obținut puțin. Este normal să-ți dorești
o soluție. Dacă aplicăm o soluție, iar peste 2 săptămâni plantele arată foarte bine, care este primul lucru pe care îl facem? Atribuim meritul soluției. Dar poate că între timp a plouat. Poate că între timp au crescut temperaturile. Poate că plantele erau deja în creștere. Poate că solul era deja fertil. Un alt lucru care mi-a atras atenția. Am observat că mulți recomandă 3-4 fertilizări pe sezon. Ca de altfel este scris și aici în rețetă. Recomandare: 3-4 aplicări pe sezon, nu mai mult, deoarece planta poate îmbătrâni prematur. Atunci îmi vine în minte o altă întrebare. Dacă a 5-a fertilizare îmi îmbătrânește planta, a 3-a, cu cât mi-a îmbătrânit planta? Dar a 2-a fertilizare, cu cât mi-a îmbătrânit-o? Nu spun că afirmația este greșită. Spun doar că vreau să înțeleg mecanismul. Fiecare fertilizare, fiecare aplicare cu drojdie, cu cât îmi îmbătrânește planta? Poate că asta este diferența dintre mine și mulți creatori de soluții. Pe mine nu mă interesează doar ce să fac. Mă interesează cum, în ce condiții și care este explicația. Comentariile pozitive nu pot afirma că soluția este bună, dar nici comentariile negative nu pot confirma că este falsă. Tocmai de aceea eu caut să înțeleg care este mecanismul și unde este adevărul. În tot acest timp m-am întrebat ce fac oamenii care au rezultate bune ani la rând. Nu într-un sezon, nu într-o săptămână, nu într-un videoclip, ci an după an. Și am observat ceva. Majoritatea dintre ei nu caută soluția anului. Nu caută ingredientul minune. Nu schimbă metoda în fiecare an. În schimb, investesc în sol, în materie organică, în gunoi de grajdi bine descompus, în răbdare. Planta este oglinda solului. Dacă vrem plante sănătoase, mai întâi trebuie să construim soluri puternice. Dacă ar dispărea mâine această soluție, cum ar continua acel fermier să producă? Probabil la fel ca și până acum. Dar dacă dispare fertilitatea solului, atunci avem o problemă mare. Mi-am pus foarte multe întrebări. Poate că răspunsul nu este spectaculos. Poate că răspunsul nu încape într-o imagine. Poate că răspunsul este plictisitor. Dar de cele mai multe ori răspunsul este solul. Poate că povestea asta nu este despre drojdie. Poate că este despre noi. Despre cât de mult ne dorim o soluție simplă. Un ingredient, o pastilă, o sticlă, o soluție secretă, un ingredient magic care să rezolve toate problemele. Dar natura nu funcționează așa. O plantă nu crește datorită unui singur lucru. O plantă crește datorită a sute de lucruri care funcționează împreună. Se numește natură. Funcționează drojdia? Probabil că da. Probabil că nu. Dar un lucru este sigur. Niciun cub de drojdie nu poate înlocui un sol fertil. Cine știe? Poate la anul fertilizăm cu Coca-Cola.
Ce conține? Apă, zahăr, caramel, acid fosforic. Interesant.